Nu am pantofi urâți. Nu am pantofi urâți. Zi, tu ești urât. Tu ești urât. Cu adidașii tăi. Cu adidașii tăi. Și vezi că... Zi, mami, vezi că nu trebuie să vorbești cu mine așa. Nu poți să vorbești așa ca mine. Jessica e în lumea imaginară, să uită la un film cu spion și acum să vede spioncă. Uite-o. Astea le-a lăsat uimite, astea sunt mai bătrâne ca Jessica. Astea au copii, plimbă căruțul. Mami, unde s-a Au cheltuit toți banii și sunt bine. Nu strânge, Iubește, Alice, iubește. Iubește că e mică. Să nu împingi, da? Să nu împingi. Iubește. Ușor. Hai. Haide, păpușa, haide. Hai la mama. Wow! Wow! Aileen! Hai. Așa. Bravo. Hai. Minuții, vezi? Hai. Aileen! Au. Eu te urez, minuții. Bravo! Wow, hai pe mașină, tati, ce frumoasă ești tu aici. Wow, ia uitați-vă la fata. Aileen! Nu-mi vrea... Uite! Wow! Unde te duci? Aileen! Ia uite-te la mama! Hai la tati. Îți cânta azi cântecul tău, cât îmi ești de dragă, cât îmi ești de scumpă, îngerașul meu. Și rog soarele pe cer senin, să fii fericită, să fii sănătoasă, darul meu divin. Simt că radiez, de fetița mea, de regina mea, o divinizez. Și te iubesc, te ador. Copilașul meu mi-a adus soare în suflet și în corazon. Hai tati, zâmbește. Ce mult tati tău, el te iubește. Te quiero, no limit. Ce frumoasă ești, ce superbă ești, puiul meu dorit. Lângă ea râd de bucurie, plâng de fericire când știu că e a mea. Și vine să zbor la Dumnezeu, să îi răsplătesc, să îi mulțumesc pentru darul meu. Ține-mă, Doamne, în viață, să fiu sănătos, ca să pot munci, să-mi văd fata mireasă. Și apoi, Doamne, îți mulțumim pentru ce mi-ai dat, așa arată un tată fericit.
Hai tati, hai tati, hai tati, zâmbește. Ce mult tati tău, ce mult tati tău, el te iubește. Te quiero, no limit, limit, limit. Ce frumoasă ești, ce superbă ești, puiul meu dorit. Hai tati, zâmbește. Ce mult tati tău, ce mult tati tău, el te iubește. Te quiero, no limit, limit, limit. Ce frumoasă ești, ce superbă ești, puiul meu dorit. Hai tati, zâmbește. Ce mult tati tău, ce mult tati tău, el te iubește. Te quiero, no limit, limit, limit. Ce frumoasă ești, ce superbă ești, puiul meu dorit. Hai, mâncat ice cream. Acum nu mai să mă pot. Trebuie să ți-l iei, să ții ouă dinăuntru. Hai. Nu, de ce? Ia-ți-o ușor, mami, care e acolo înăuntru în pahar. N-am mâncuiță. Ia-o cu mâna. Nu. Păi da. Așa, și dai un pic cu apă, dai pe față. Pune-l jos, așa. Și dai un pic, ia apă din pahar și dai un pic așa, ca să fii roșie, mami, tot anul. De ce? Așa, așa să faci la Doamne. Așa. Așa, mama. Și în partea cealaltă. Bă! Pică-mă. Așa, să fii roșie, năvrăjor și frumoasă. Vezi că mai ai niște bănuți acolo, să ții bănuții. Păi, este fericit, mama. Da? Hristos a înviat. Zi, adevărat a înviat. Zi, mama, adevărat a înviat. Bravo. Hai încă toată până. A venit cu nasul? A venit cu Și nasul. mai dat cadou de-astea? Da. De ce? Așa e iepurașul, așa vine iepurașul. Acasă la noi? Da. De ce a venit acasă la noi? Pentru că Doamne a venit acasă la noi. Nu a venit cu nasul. Cu conașul, da. Cu nasul a venit. Ăla, da, cu Și conașul mai ăla. e? Ți-a pus mami bănuții bine. Ia. Vezi ce frumos am făcut-o, ușoarele? Să mai pui aici. O să mai pună, mami. Vreau să pun eu. Paște fericit. Da? Zi, Paște fericit. Paște fericit. Tuturor. Zi, tuturor. Tuturor. Vă pup. A zis, Nico, dă-mi orez.
Să pui la ciorbă. Da, că îi place cu perișoare. Și bucană. Da, ia ascultă. Ai zis că merge cu tata Mircea, da? Da. Păi de ce? Eu spun unde este românul, eu îți las pe tata, unde este românul, și te sun pe tine, eu. Îl înveți pe tataie unde e numărul meu ca să mă sun tu pe mine. Da, Îl înveți pe telefon. da. Am înțeles. Și cum îi spui când ajungi la grădiniță cu el? Păi, Cum îi spui în engleză lui doamna? Cine e tataie? păi eu vezi numele. Vecin. Nu, Gran. Gran, Gran. doamna. Gran. Că vine cu Gran și nu a făcut nu a venit cu mama, a făcut cu Gran. Cu Gran, da. Îi spui că mama lucrează la muncă. Da, ei sunt școliți în România. Da. Asta e sicat. Dar ție îți pare bine că mergi cu tataie Mircea în Scoția? Asta. Asta că repară tataie. E sicat? Asta nu e sicat? Ia zi, place? Îți place, mă? Că mergem cu tataie Mircea în Scoția? O să fii fericită? Popotul se frică. Poate o să-i fie frică lui? Da? Păi nu stai tu lângă el? Mami se duce la muncă să facă casa mai mare, da? Ai zi? Păi vin cu tine. Unde, mă? Acolo, la pământ. La casa noastră? Da, mergi tu cu mine. Eu nu rămân acasă. Nu, când mergem în Scoția, tu stai cu tataie acasă, mergi la grădiniță, te îmbraci cu ce vrei tu, iar răzul tataie. Da? Ai. Cum faci ai? Ce faci? Cum faci ai? Ia, cum faci ai? Ce faci așa? Eh? Ce faci așa? Aici. Nu știu tată ce faci. Cum faci ai? Ia arată cum faci ai. Asta blava. Ah, Nu sunt numai cu blava. noi suntem în Blava? Da. Ah. Unde este cutia autobuzului? Păi când te-ai mutat la Dumbrava? O săptămână. Nu? Dar când s-a făcut casa mare? S-a făcut mare? Și la Nico? Ieri cum o strigai pe Nico la ușă la ea? O strigai? Da. Cine să trăiască la mulți ani? Vladimir să trăiască, Vladimir să trăiască la mulți ani. Și să se cuvințească, și să se cuvințească la mulți ani. Și mare să crească, și mare să crească la mulți ani. La mulți ani, Vladimir! Să trăiască, să trăiască la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască la mulți ani. Să trăiască, Mona să trăiască la mulți ani. La mulți ani cu sănătate, să vadă Domnul tot ce doriți. Bine și fericire. Hai să faci bine. Trebuie să facă și dați-vă jos pe mă. În credință să dăi
fericit. Lasă-te fain. Bravo! Gata. Să trăiți. Ia uite ce tortă a avut Mona Lisa. Să trăiți. Bine a venit 31! Jessica, mamă, să te frumoasă! Bine a venit 31! Urează-mi ceva de bine. Deci, Urează-mi ceva de bine. Să fii sănătoasă, Să împlinească toate dorințele. să ai spor, să ai bani, să ai sănătate, să ai credință, să ai tot ce-ți dorești. Da? Haine multe și de film. Sănătate și fericire alături de cei dragi. Alături de familia ta frumoasă. De familia ta frumoasă. Fă și tu pe la altul. Îți lasă și Mona, îți lasă și N-ai, na. Mona, îți lasă și taița la mulți ani de mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Aileen să trăiască, Aileen să trăiască, la mulți ani. Și să se cumintească, și să se cumintească, la mulți ani. Șaltă, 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 o să facem și mai rată. Șaltă, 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 o să facem și mai rată. Cât un pic, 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 cât un pic, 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 la mulți ani! La mulți ani! Supra aici! Hai, supra! Aici! Ține-i la mine. Întoarce-l așa! Hai, lasă! Dar ține bine să nu scape, așa! Hai, supra, tati, hai! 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 Bravo! La mulți ani, Aileen! Bravo, Aileen! Face sport! Trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani! Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani! Mona să trăiască, Mona să trăiască, la mulți ani! Și să se cumințească, și să se cumințească, la mulți ani! Și invitații să trăiască, și invitații să trăiască, la Simona! Ăștia să-i tăi. Așa. Ăsta e oul tău. Și azi să te spele mama. Păi este fericit, să fii frumoasă, îmbujorată, tot anul. Să fii roșie în obrăjori. Așa, la bobocelile astea. Fii sănătoasă. Este fericit și tu o să înviat. Ia. Și să-ți mănânți tăi, mama. Ia.
Da. Hmm? Hai. Hristos a înviat. Adevărat a înviat. Hai, dă-i la mama aici. Bravo! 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 Aveți grijă, Taisia, du-te mai de acolo, de lângă ăla, să nu cădeți în apă. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Mișu să trăiască, tati să trăiască, la mulți ani. Și să se cumințească, și să se cumințească, la mulți ani. La mulți ani. 37 de bucăți. Mulțumesc. 2024 cu bebe nou. Yeee, mulțumesc. Wow, ce frumos e! Wow. Bine ați venit. Bine v-am găsit! Ce frumos e în casă! Uite pe bebe! Vino, ia filmează tati. Filmează. Mami, the queen. Așa. Wow! Mersi, mami! Pune brățară. Mami, plăsarea. Ah! Așteaptă. Mersi, mami! Ia, să vedează cum... Ia, bă. Wow. Ia uite ce ți-am adus! Ia să vedem. Ia uite ce am adus noi! Wow. Ușor, tati, ușor pe cap, tati. Am frică. Poți să mănâncă bebe și pe fata mea? Gata, bravo, tati. Da, să face poză cu Aileen. Hai, stați acolo și cu bebe. Stai, uite, stai aici, tati. Ia de aici. Stai, tati, să Haide. faci... Hai, mami! Haideți, ai, uite. Vine acolo, Dăguț, vine acolo frumos. Vladimiră, Vladimiră. Uite care e ea. Ce faci, brazilianco? Două poze și gata. Mai pupați-l odată amândoi. Gata.